fost un declic, n-a fost un eveniment, nu e un moment anume, e o stare latentă cu care am trăit în ultimii foarte mulți ani. Nu știu cum să-i spun. Vinovăție, că n-am făcut nimic, nu știu cum să o numesc, dar era o poveste neîncheiată, era ca ziua aia în care îți doreai să fi reacționat altfel și n-ai făcut-o. Și cu asta am trăit în cei mai mulți ani din viața mea, după ce lucrurile s-au încheiat cumva în 89. Și na, la un moment dat a apărut filmul ăsta. N-a fost un eveniment spectaculos. E un proiect la care am lucrat mulți ani și care a avut mai multe forme. Sigur că întâi m-am documentat, dar după aia am părăsit poveștile reale. Pentru că, cel puțin asta, așa am simțit eu, că nu poți să știi niciodată care e adevărul. Noi știm doar poveștile victimelor. Nu știm poveștile torționarilor. Și cred că e corect să spunem povestea din toate direcțiile. Și când mi-am dat seama cât de puțin știm, de fapt, despre ce s-a întâmplat între patru sau mai mulți pereți, atunci am renunțat la documentare și am început să scriu un film de ficțiune în care m-am gândit că drumul către un posibil răspuns mulțumitor pentru mine e mai degrabă sondarea disponibilităților umane într-o conjunctură anume. Și atunci a devenit un alt proiect decât ăla cu care am început și care era documentare pură din pușcăria comunistă. Na. Și lucrul ăsta s-a întins pe foarte mulți ani. Acum nu vreau să pară că tot ceea ce spun e un demers intelectual pur de la un capăt la altul. Peste el se mai aplică și stratul conjunctură. Alte proiecte, alte momente în viață. Asta a fost un moment în care scenariul a avut o formă, era gata, l-am dat prietenilor mei de la Mandragora, chiar dacă mi se pare ciudat să le spun unor prieteni așa, li s-a părut interesant, am aplicat, a fost finanțat și l-am făcut. Deci sunt întâmplări, conjuncturi, supraezitări. Și așa a ieșit filmul și acum cumva mă interesează mai puțin subiectul. Cred că întotdeauna un om îi va face rău altui om de dragul de-ai fi lui mai bine. Lucrul ăsta e posibil în orice regim, în orice moment. Regimul poate să favorizeze o conjunctură în care așa ceva să fie posibil. Dar totuși decizia de a face lucrul ăsta cred că ți aparține. Varianta am executat ordinele nu funcționează. Pentru mine, cel puțin. Ce vreți face cu filmul? Adică, ați gândit cumva traseul pe care o să-l aibă? Nu. Nu m-am gândit. Sper să îl vadă mai degrabă mai mulți oameni decât mai puțini. Dar nu m-am gândit la lucrul ăsta atunci când l-am făcut. Sigur că nu sunt naiv. Mi-am dat seama din faza de proiect că nu e un film care să fie îmbrățișat cu ușurință, dar nici nu-mi imaginam că gradul în care oamenii vor să uite povestea asta și să nu mai fie zgândăriți de ea. Și asta are mare legătură cu traseul filmului. El, ca multe alte filme, circulă prin mai multe festivaluri, dar eu sper să se mai refere oamenii din când în când la el atunci când vine vorba despre subiectul ăsta. E singurul lucru pe care mi-l doresc. Altfel, sigur că conjunctural a circulat un pic pe la niște festivaluri, o să mai meargă și la altele.
Și na, cam asta e povestea lui. Sunt foarte multe uși care s-au închis în nasul filmului ăsta. Oamenii spun, e recurent, ne-am plictisit de subiectul ăsta. Acum, de ce s-or fi plictisit? Habar n-am. Eu nu m-am plictisit că e o poveste pe care noi n-am încheiat-o niciodată. Sunt trei... fost foarte mult exploatată. Nu, sunt 30 și de ani de când... Da, dacă mă gândesc la modul în care a fost exploatată, pare că vrem să livrăm generațiilor care urmează că suntem o țară de eroi și de călăi, dar călăi demonici, plini de vigoare. Ori nu e așa. Mulți dintre ei erau niște găinari, iar noi, puțin dintre noi, putem să ne uităm, puțin poate să uită în spate și să fie confortabil cu modul în care au gestionat relația cu sistemul. Cei mai mulți nu ieșim chiar cu fruntea sus.